Așa înțelege poliția locală, să vină să facă pe haiducii. Da? Mașina parcată pe spațiu verde n-are nicio treabă. Poliția locală cu ea trece pe lângă ea și nu-i pune amendă. Da? Asta face poliția locală. La sesizarea unui pușcăriaș pe nume Bușega, că n-are el unde să-și mai țină 10 mașini. Da? Aici pune amendă la 2-3 și tot trotuarul pe unde ar trebui să circule pietonii nu mai are nicio treabă poliția locală. Deci asta de aici încurcă circulația. Da? Așa. Iar asta altă de aici, care blochează trotuarul, nu mai încurcă. Cu asta n-are nicio treabă. Asta e poliția locală, care din cauza la un pușcăriaș, care n-are unde să-și mai parcheze mașina, că acolo trebuiau să țină ei, că lucrează la ADP vreo 5 mașini, astea nu încurcă circulația. Tot trotuarul. Ia uitați-vă. Poliția locală. Astea nu încurcă circulația, astea sunt parcate regulamentar. Da? Și ca să vă și lămuriți, uitați că e și semn. Da? Pe astea poliția locală nu le vede. Vede doar unde are sesizare de la depiștii care nu mai au unde să-și țină 10 mașini. Da? Ia uitați-vă. Ia uitați-vă. Mașini care zac, care stau, pe astea poliția locală nu le vede. Da? Aici nu e domeniul public de care are grijă poliția locală să fie respectat, să fie trotuarul liber. Așa. Tovarășul agent sesizat de Bușega, Florin Daniel, a venit să facă pe haiducul, să facă dreptate pentru adepiștii care nu mai au unde să-și țină mașinile. 5 mașini. Da? Pentru ei nu era domeniu public ocupat abuziv, pentru ei era loc de parcare. Da? Amenzi cu dedicație de la poliția locală. Și o să revin acolo la spațiu verde, unde poliția locală, deci a venit, a dat amenzi la niște mașini, a trecut pe lângă aia. Da? Astea încurcă circulația, dar asta că e parcată pe spațiu verde, nu are nimeni nicio treabă cu ea. E super bine parcată. Da? Foarte frumos. Foarte, foarte frumos. Și ca să ne lămurim, ADP-ule și cu poliția locală, cu primăria împreună, aici ar trebui să fie în mod normal trotuar. De ce pe trotuar sunt locuri de parcare? A? Îmi spui și mie poliția locală. Îmi spui și mie ADP-ul. Deci aici ar fi trebuit să fie trotuar, pentru că nu e niciun trotuar, nicăieri. Da? Pe unde circulă pietonii? Ați făcut locuri de parcare pe trotuare. Și unde se parchează așa că mai ai și tu nevoie
Nicăieri, niciun trotuar. Pe trotuar sunt locuri de parcare. Trasate. Pe care luați taxă.